Bună și bine v-am găsit la al doilea episod din Totul Nou. Da. Ghiciți despre ce vorbim astăzi? Da? Astăzi? Ghiciți? Ghiciți? Nu ghiciți? Nu? Despre castele. Da. Să vă arăt castele. Să vă arăt un castel. Și o să vorbim despre castele. Castele. Da. Să vă arăt. Uitați. Spuneți în comentarii ce castel este, o să ghiciți. Da? Da? Bun. Asta are înțeleg, este făcut din fazul 3D. Da? Da? Are și aici o curte mare și teren de tenis și pe toate și așa. Bun. Ne-am Da. Da. Episodul ăsta a fost foarte scurt și provocarea. Ok, provocarea este să facem mătura cu care nu știu cine a pus, dar mi-a părut ușoară pentru episodul ăsta. Da? Să este mătura cu care o fac. Da? Semnătura cu căruța. Mai pus semnătură cu căruța, ia semnătură cu căruța a fost. Așa, așa. Da. Asta a fost pentru episodul ăsta. Lăsați în comentarii ce provocări îmi puneți și